Dragi artiști, publicul este interesat să ajungem în actualitate. Aveți o lucrare splendidă, un poem, am înțeles, creat cu ocazia aniversării a 200 de ani de la Revoluția lui Tudor Vladimirescu. 1821-2021, iată Liga Culturală Fiii Gorjului, cea sub genericul și cea sub aripa căreia publică poeziile și creațiile sale domnul Marin Voican Gheoroiu, ajută și la publicarea partiturilor acestora. Iată partiturilor celor doi creatori. Maestre Constantin Arvinte, despre acest poem coral simfonic cu care ați impresionat și alte alți muzicieni. Vă rog să ne vorbiți despre acest poem. Începe cu un preludiu, e vorba de mai multe scene și vă rog să ne prezentați mai întâi partea muzicală, maestre Arvinte, și după aceea partea libretul. Eu ce să spun, m-am bazat pe ceea ce a scris prietenul meu și a scris cu foarte multă căldură despre acest personaj ilustru al istoriei noastre, Tudor Vladimirescu, oltean, gorjan, nu? Da. Gorjan, de la Vladimir, care, cum spunea el însuși, dragostea pentru țară și pentru poporul care era oropsit pe vremurile alea de către fanațioi, fanarioți și de ciocoi, l-a făcut să îmbrace, după expresia lui, cămașa morții. Și într-adevăr, până la urmă, așa s-a terminat viața lui, fiind asasinat și trădat de către chiar unii dintre capitanii lui. Pe mine m-a impresionat întotdeauna aspectele astea, pentru că le cunoșteam din școală, că am învățat. Și eram foarte bun la istorie, că aveam un profesor foarte bun la Iași, la școala normală. Dar mai târziu, la îndemnul prietenul meu, m-am bazat iarăși tot pe folclorul gorjănesc, să știți, în linii mari. Dar partitura e dată la Uniunea Compozitorilor. E dată la Uniunea Compozitorilor. Am reușit să fac și o reducție de pian. Exact. Pentru ca să o cânte un pianist acolo la comisie, să poată să-și dea părerea. Și sper să o primească Comisia Uniunii. E o comisie în care am făcut și eu pe vremuri parte, ca membru în comisie, alături de Doru Popovici, de Radu Palade, de Vasile Timiș și alți compozitori. Trecem acum la prezentarea domnului Marin Voican Gheoroiu, prezentarea acestui poem coral simfonic. Vă rog. Cine nu știe despre marele nostru Tudor Vladimirescu, care s-a jertfit pentru dreptate, libertate și propășirea poporului pe care l-a slujit cu atâta credință. În acest poem, pe care poartă numele, de fapt, Rădarea, am cuprins ultima parte a vieții marelui nostru revoluționar, când, după ce este numit domnitor al țării românești în 21 martie 1821 de către marii boieri Grigore Dica, Grigore Dica, un moment, Grigore Brâncoveanu și Barbu Văcărescu, alături de mitropolitul României. A dat
câteva legi foarte bune pentru poporul român și văzând că rușii nu mai susțin revoluția, de fapt eteria și nici acțiunile lui Tudor, Tudor și-a luat armatele să se deplaseze înspre Târgoviște. De ce lucrul acesta? El nu a vrut să se opună cu forța trupelor turcești care erau mult mai superioare. Dar în același timp, capitanii lui, în cârtășie cu unii capitani eteriști, l-au trădat. Și la Târgoviște a fost arestat de către chiar prietenul lui, Olimpitul, care luptase Olimpiotul, da. Și el le-a cunoscut sub două nume, Olimpiotul și Olimpitul, care luptase cu el în războiul din 1812 în Rusia, unde Tudor Vladimirescu este decorat cu crucea Sfântul Gheorghe. Am să dau citire câtorva versuri care ilustrează această opera noastră. Corul. La tizmana bate clopotul sfințit, dușmanul să piară că-i nelegiuit. Glas de libertate sună prin pături, domnul Tudor cheamă pe-ai săpânturi să lupte îndârjit, că timpul a venit, dușmanul să piară că-i nelegiuit. Războiul a început, noi teamă n-avem și a noastră patrie salvăm. Piară ciocoimea cu tot neamul lor și în țară să avem român domnitor. Deci, prin glasul poporului se dorea înlăturarea domniei Fanariote. Prin niște scrisori măsluite, Tudor Vladimirescu este învinuit de către generalul Ipsilanti că l-a trădat. Iar Tudor Vladimirescu, cu fruntea sus, senin, îi înfruntă atât pe căpitanii lui care l-au trădat, cât și pe Ipsilanti și cei care erau alături. Vânzător de neam și țară lipsă nici când n-am avut, Mihai Vodă, bună oară, Mișelește a fost vândut, Brâncoveanu care în pace a domnit atâția ani, unchiul lui, Cantacuzino, îl trădează la dușman. Voi, panduri neînfricați, voi, căpitani, vestiți, în loc să mă apărați, m-ați lăsat să fiu arăsat, ați trădat, ați fost mișei față de popor și față de mine, care am îmbărcat cămașa morții, fiindcă nu veneam la Târgoviște decât să mă aliniez și să mă unesc cu voi împotriva celor care ne-a supres țara. Cei care l-au condamnat pe Tudor Vladimirescu a fost Alexandru Ipsilante, care i-a comandat unui criminal de meserie, Vasile Cavalia, cu două focuri de armă, îl împușcă, îl decapitează și îi aruncă corpul în grădina, într-una din grădinile din Târgoviște. Dar în acest poem, în această lucrare, există și o parte, cum se spune, o de lirică, înălțare sufletească de și de frumusețe feminină. Da. Este vorba de Florica Jianu, sora lui Iancu Jianu. Da, da. Care își declară dragostea pentru Tudor și în care eu am folosit intonații din Doine gorjănești. Ca să pot să evidențiez tocmai
Unde se localizează această lucrare și despre cine e vorba? Este vorba de acest mare gorjan, acest mare erou al nostru, al românilor. Așa cum spunea maestru Arvinte, cei care trădează tot la fel sfârșesc ura și trădarea la crimă iunesc. Cei care trădează tot la fel sfârșesc. Îmbrăcai cămașa morții ca să mă apăr țara de ciocoii asupritori și de fanarioți culpavi. Patre este norodul, nu tagma jefuitorii, țara noastră, România, libertate și frăția. Să trăiască prietenia, libertatea și frăția într-un entuziasm desăvârșit, susține corul ceea ce Tudor Vladimirescu declamă cu sufletul și cu inima lui alături de popor. Corul în final îi spune: Tudore, ce se aude în depărtare, trece în pas de defilare, e speranța țării noastre, armata eliberatoare. Este Tudor, e olteanul, brav pandur neînfricat, n-are teamă de dușmanul, țara a eliberat, este Tudor, e gorjanul, este Tudor Vladimirescu, este Tudor un adevărat erou al românilor noștri. Așa, aici vreau să spun că eu am folosit această temă a marșului lui Tudor, da, pe care a folosit-o cu mulți ani înainte Gheorghe Dumitrescu în oratoriul lui. Cine trece Oltul mare, ce viteaz răzburător. Am folosit-o în introducerea acestei lucrări. Mi-am permis, adică am făcut un citat și da, e voie da, să da, folosesc da, citate din operele altora. Adică e vorba, cum să spun, nu știu de la cine e voie, de la partid sau de la guvern, nu știu. Așa, asta ca o glumă. Dar am folosit-o și în final. Lucrarea se încheie cu această muzică, muzica acestui marș sau dansătoare, dar de alte versuri. Care, da. Așa. Așadar, iată, dragi prieteni ascultători, am prezentat poemul coral simfonic Tudor Vladimirescu, după poemul Trădarea de Marin Voican Gheoroiu, poem coral simfonic în 3 acte și 3 tablouri. Libretul Marin Voican Gheoroiu, muzica Constantin Arvinte, editura muzicală 2021, București. Sub aripa și cu participarea din partea domnului Marin Voican Gheoroiu, ca membru, a Ligii Culturale Fiii Gorjului. Și director artistic al Centrului de Etică și Strategii. Vorbiți-ne despre acest